Poate sună foarte dur să spui nu iert, dar iertarea este iubire. Ca atare, dacă cineva îți face un rău și nu își corectează comportamentul, tu dacă ierți înseamnă că nu iubești, nu te iubești pe tine. Iertarea înseamnă iubire atunci când este percepută ca un act de iubire, când este primită din partea celuilalt ca ceea ce este iertare, adică își recunoaște greșeala, o corectează, are parte de remușcări, își face mea culpa, are un proces de măcinare în care se gândește cum să facă să nu se mai repete. Dar dacă toate lucrurile astea nu există, nici iertarea nu are de ce să existe, pentru că este gratuită și inutilă. Este, dimpotrivă, sabotează și extrem de defectuoasă. Susține un comportament dezadaptativ care face rău. Iertăm pe cineva care face rău, va face rău din nou și suntem noi vinovați față de ceilalți oameni cărora li se va întâmpla acest rău, pentru că n-am făcut nici cel mai mic gest să încercăm să corectăm acest lucru. În iertarea din procesul de vindecare, niciodată nu vorbim despre iertarea abuzatorului. Înțelegem contextul, înțelegem motivele, înțelegem de ce s-a întâmplat și facem o iertare, dar o facem față de noi. Noi trebuie să ne iertăm pe noi și acesta este cel mai greu proces, pentru că trebuie să-mi iert vinovăția de a nu fi văzut, de a nu fi văzut semnele. Vinovăția de a fi stat atunci când nu era de stat. Inclusiv vinovăția pentru că am iertat când nu trebuia să iert. Am trecut peste, am ignorat, am negat, am fost naivă, am crezut. Lucrurile astea am nevoie să le iert. De ce le-aș ierta? Le iert ca să pot să trec mai departe. Nu trec peste, trec prin, dar merg mai departe întotdeauna ca să nu rămân blocat. Dacă nu mă iert pe mine, rămân blocat în suferință și în abuz. Dacă mă răzbun, perpetuez abuzul pentru că fac exact același lucru care s-a întâmplat atunci în abuz.